Pensionarii care au optat pentru plata pensiei pe card au primit încă de ieri banii. Cei care au ales să primească pensia prin intermediul Poștei Române. Distribuirea mandatelor de plată a început încă din 2 septembrie, iar banii vor ajunge la beneficiari după 15 septembrie. Zeci de seniori au primit sume mai mari și asta pentru că este prima lună în care s-au virat pensiile conform recalculării. Pensionarii mehedințeni au primit încă din 12 septembrie pensiile după recalculare. Pentru cei mai mulți, veniturile au și crescut. Cei care au optat pentru plata pensiei pe card au primit banii mai devreme, astfel au dat și goana la cumpărături. Ați primit-o? Da. Sunteți mulțumită de recalculare? Da. A crescut mult, puțin? E așa cum trebuie. Nici mult, nici puțin, sunt la țară, mamă, și mi-ajunge. Deci sunteți mulțumită? Da, sunt mulțumită. Ați primit pensia recalculată acum, da, în septembrie? Da. Sunteți mulțumită de recalculare? Sunt mulțumită, că era am avut 2000 și acum am 2500. Sunt și pensionari care nu au primit încă pensia recalculată pentru că așteaptă poștașul, dar se bucură de faptul că din această lună veniturile au crescut. Nu, dar o știu care e. A venit mai mare? A venit mai mare? 14 milioane. Au intrat pensiile cele noi acum în septembrie? La care ia în mână. Restul vine după 5. Pensionarii care și-au primit deciziile de recalculare a pensiilor în luna august își vor primi drepturile bănești începând cu data de 11 septembrie, astfel că pensionarii care au optat pentru plata pensiei pe card au primit-o încă din data de 11 septembrie, iar cei care vor primi drepturile bănești prin intermediul Poștei Române își vor primi drepturile din data de 15 septembrie, atunci când poștașul va vira atât cupoanele de pensie cât și banii. Casa de pensii transmite pensionarilor să nu se impacienteze în cazul în care talonul de pensie nu corespunde cu suma primită, deoarece timpul de tipărire a acestora a fost unul mic și este posibil ca pe talon să apară suma pensiei din luna august, fără a fi luată încă în considerare recalcularea. Aceste disfuncționalități vor fi remediate, iar pensionarii vor primi cupoanele de pensie corecte în lunile următoare.